Președintele Klaus Iohannis a avut consultări miercuri la Palatul Cotroceni cu partidele și formațiunile parlamentare după ce a acceptat depunerea mandatului de premier desemnat de către Ludovic Orban. Liberalii au precizat că vor susține decizia președintelui Iohannis cu privire la desemnarea noului prim-ministru și că vor încerca să strângă o majoritate. Marcel Ciolacu, președintele interimar al PSD, a declarat că era normal ca Ludovic Orban să-și depună mandatul și a argumentat că există o hotărâre a Curții Constituționale în acest sens. Ciolacu este de părere că până la alegeri ar trebui un guvern de specialiști. Dan Barna, președintele USR, a precizat că reprezentanții Uniunii au menținut propunerea de prim-ministru în persoana lui Dacian Cioloș. Călin Popescu-Tăriceanu, președintele ALDE, a declarat că desemnarea de către președintele Iohannis a unei persoane independente politic pentru a forma un nou guvern ar fi cea mai rațională propunere de premier. Pro-România va vota un premier care nu aparține niciunui partid, un premier independent, cu un guvern pentru 6 luni, care să pregătească parlamentarele din noiembrie la termen, a anunțat Victor Ponta, liderul formațiunii. Depunerea mandatului de către Ludovic Orban este o situație de așteptat după decizia Curții Constituționale, iar cea mai bună variantă ar fi aceea unui guvern politic sau alegeri anticipate, în sensul în care să fie modificate doar chestiuni tehnice, a declarat Kelemen Hunor, președintele UDMR, pentru Ager Press. Eugen Tomac, președintele PMP, merge pe varianta de a crea o majoritate cât mai rapid cu putință, care să susțină un candidat de dreapta.